Se lua tânăra, lua tânăra. Re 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 re, lotund lotund pehla dada. Udko ra, ud odda lotund udko. Gyabar lasta udke. Da. Iba kesko. Da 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 da. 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 Da! Da, văză! Re, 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 e înjă asta, da? Vedea zis asta, da? Vedea zis de aia de... Pap, nu, cu copil la rinca. Da! E, la rinca. Yo, need this thing. See, see, hey, I need this. చూడు కాల్ తో అంటాలేదు యాడు నా బలోతో ఆడకే పోవాలి మళ్ళా ఆడకే పోదు బ్రా అట్లా పిక్కో చూసుకురా.